Bună seara, doamnelor și domnilor! Invitatul nostru de astăzi este președintele Partidului Socialiștilor, fost șef al statului, domnul Igor Dodon. Domnule președinte, bună ziua! Și vă mulțumim tare frumos că ați venit în emisiunea noastră. Pentru că se le spune că nu este indirect. De asta și am zis bună ziua, că știm că oricum... De la ce oră o să fie indirect? La 19.00. Păi că eu începând cu orele 18, am întrevedere la Creu Lenin, împreună cu domnul Stăinoglu. Deci să nu se primească eu și la Creu Lenin cu oamenii în sală și la emisiune. Deci el spune la toți că o înregistrăm cu două ore, trei mai înainte. Așa. Haideți să facem precizările respective de rigoare, care suntem obligați să le facem. Noi suntem în campanie electorală, trebuie să fim cât de cât atenți. Nu avem voie să facem agitație electorală, propaganda, antipropaganda, tocmai de asta vă rog. Știu că sunteți șeful staff-ului electoral al unui concurent electoral, numele căruia deja l-ați pronunțat. De asta fiți amabil să fim un piculeț atenți. Domnul Gonță, eu nu vreau ca și în 4 să fie închis, s-au trecut sub pas, cum s-a întâmplat la toate emisiunile, la marea majoritate, la 90% din televiziune. Cu toate că în ultimul timp mai faci partizanat politic pentru un concurent electoral, dar o facem în afara orilor de muncă, deci e tot respectul față de independența la N4 și, pe unele cazuri, și al lui Gonță Gheorghe. În majoritatea caselor. Marea majoritatea caselor. Acolo nu fac propagandă, acolo pur și simplu... Mergem mai departe. Petrecem seriile de duminică mai lejer, dar asta e în afara N4, cum a spus dumneavoastră. Pentru că o mare parte a emisiunii noastre va fi dedicată anume campanie electorale, vreau să vă amintesc ceva din istoria recentă a Moldovei, anul 2020, venind o sesizare la Curtea Constituțională a Republicii Moldova din partea domnului Sergiu Litvinenko, care a fost ministru al justiției, capul reformei justiției, și din partea doamnei Veronica Roșca, care acum este șefa Comisiei Juridice a Parlamentului Republicii Moldova, sesizare depusă la Înalta Curte în anul 2020. Președintele în exercițiu trebuie să-și suspende activitatea pe parcursul campaniei electorale în cazul în care s-a înregistrat în calitate de concurent electoral. Deci domnul Litvinenko și doamna Roșca atunci au depus o sesizare la Curtea Constituțională. Aceștia cereau magistraților să declare neconstituțională omisiunea din codul electoral care nu prevedea expres această obligativitate. Atunci dumneavoastră erați președinte în exercițiu, doamna Roșca și domnul Litvinenko au cerut în alte curți ca dumneavoastră să vă suspendați activitatea și să mergeți în campanie electorală cu aceleași drepturi ca toți ceilalți. Este, credeți, în opinia dumneavoastră la fel de actuală o posibilă sesizare și de această dată? Domnule Gonță, în primul rând, noi vedem standarde duble a celor care atunci erau la guvernare și acum în opoziție. Eu vreau să amintesc cum am procedat noi, succint. Cu toate că mulți colegi din Partidul Socialiștilor atunci insistau că eu să fiu din partea PSRM, dar făcând trimitere la o hotărâre a Curții Constituționale care spunea că șeful statului nu poate fi membru de partid și afiliat unui partid politic, încă de pe 2019 sau 2018, 17 chiar timpul Plahotniuc sau mai înainte, eu atunci am mers independent. Partidul Socialiștilor a avut de pierdut din acest lucru, pentru că nu a primit finanțare de la stat, conform rezultatelor la alegeri prezidențiale. Dar noi am respectat atunci hotărârea Curții Constituționale. Și nu am riscat ca șeful statului în exercițiu să candideze pentru un nou mandat din partea altui partid politic. Eu consider că lucrul ăsta este ilegal. Începem cu acesta. Maia Sandu, prin aceasta, arată afiliere cu un partid politic care este contrar normelor constituționale. 1. 2. Pe parcursul la 30 zile de campanie electorală, dacă nu greșesc atunci, fiind în funcție în exercițiu, mi-am luat concediu și mergeam la întrevederi electorale. O zi în săptămână, când trebuia ceva de semnat, pentru că sunt lucruri care nu pot să le delegi. Președintele nu are vicepreședinte sau nu are posibilitatea să delege competențele altcuiva, mai ales ceea ce ține de semnarea legilor și alte lucruri, decrete prezidențiale. Deci, dacă nu mă greșesc, o dată săptămână, lunea, în afara campaniei electorale, veneam și semnam toate actele. Nu făceam din această publicitate. Categoric nu m-am permis înaintea campaniei electorale să fie alaiuri, delegații, zeci, sute de lideri străini să-mi facă publicitate. Luați campania electorală și luați ce a fost cu o lună înainte de campania electorală din anul 2020. De ce, ceea ce face actuala guvernare, ceea ce face actualul șef al statului, nu are nimic comun cu principiile unui stat de drept, cu normele democratice, și în opinia noastră, pe unele aspecte, este anticonstituțional. Are sens sau nu să ne adresăm la Curtea Constituțională? Eu am văzut că s-a adresat colegii noștri din Parlament, partenerii de bloc
și de fracțiuni în Parlament, comuniștii s-au adresat la Curtea Constituțională, au fost bortuiți, cum spun moldovenii, fără niciun fel de explicație, ilegal. De ce să ne adresăm acum pe aceste aspecte la Curtea Constituțională, eu nu văd sensul. Noi vom avea un tur sau vom avea totuși două tururi, pentru că pe unii reprezentanți ai puterii îi vedem foarte degajați și sunt sigur că vom avea un singur tur, 20 octombrie, și se încheie, deja e clar cine câștigă și mare eforturi nu trebuie să depună nimeni dintre contracandidați. Moldovenii la timpul de răscruce tot timpul au dat dovadă de înțelepciune. Cei care consideră că este o turmă, eu categoric nu sunt de acord cu acest lucru. Sunt pur și simplu alegători. Nu este corect. Trebuie să ne adresăm la ei și să-i luăm în calcul ca cetățeni. Iar moldovenii, de toate etniile, ruși, ucraineni, găgăuzi, de toți, tot timpul au dat dovadă din înțelepciune. Deci, în pofidă la tot ce face acum guvernarea. Din fiecare televizor, din fiecare radio, de propagandă de dimineață până seara. Campanii electorale foarte scumpe. Eu, ca șef al staff-ului, cred că am vreo 20 de campanii electorale naționale, locale, în Găgăuzie și altele. Parcursul la ultimii, din 2009, câți ani, 15 ani, peste 20 de campanii electorale am condus. Eu n-am văzut așa cheltuieli mari ca în această campanie din partea Maesandu. Eu știu cum au fost duși oamenii organizați cu autobusele, cu autocarele la întrevederile sezonale. Eu am văzut în prima zi materiale pleante foarte scumpe, care nu puteau să fie tipărite, pentru că nu poți transfera pentru tipar până ce nu începe campania electorală. Adică pe data de 20 dimineața nu ai de unde să ai pleante. Nu le-am avut pe 21-22. Pentru că pe 20 dimineața se activează contul electoral, transferi bani pe ei, semnezi contract, transferi banii la tipografie și doar peste o zi, două apar primele pleante. Ei le aveau din prima zi. Asta nu o să observi nimeni. Ce cu n-a observat, dar că nu putem în spune. Pofida, eu nu le-am observat. În pofida la toate aceste lucruri, vor fi două tururi. Și eu spun un lucru în care încă nu sunt sigur, dar totul se poate întâmpla. Să nu fie așa ca actuala președinte să nu fie în turul 2. Să nu fie și așa. Eu văd și unii tot au să spună chiar. Nu trebuie să ne mirăm din înțelepciunea moldovenilor. Eu așa ură față de președintele țării, față de guvernare, eu n-am văzut. Dumneavoastră, lansările domniei sale le-ați văzut la nord, sud și centrul Moldovei? Au fost colegii mei acolo, știu totul. Știu antipatia oamenilor care erau acolo. Era primul cer care băteau și am avut oameni, cum stăm, clar că nu sunt de principali oponenți, concurenți electorali, ca partide, ca echipe. Noi am avut oameni acolo. Primul cei mai apropiați care erau în euforie, dar restul se gândeau cum să fugă de acolo. Noi am văzut tot, noi fixăm tot absolut. Funcționari publici? Poftim? Funcționari publici aduși? Și funcționari publici și tot ce vrei. Eu mergeam la întrevedere sâmbătă în Spitalul Clia, dimineața, am avut la ora 14 cu candidatul nostru. Autobuse. Îți organizează oamenii? Autobuse, conduse de poliție. Primii trei oameni în stat, în Găgăuzia, la un restaurant, la prânzul. Bine, treaba lor ce făceau ei și cum făceau, dar aduc aminte pe Tauber au scos-o din campanie pentru un pirojoc la Bălț. Interesant cineva o să fixeze lucrurile astea sau nu. Dar, revin la întrebarea dumneavoastră, evident că va fi două tururi. Din tot ce, dacă să vorbim serios, dacă nu va fi nicio lebădă neagră de tot felul, tur 2 va fi Maia Sandu și Alexandru Stoianoglu. Eu nu fac publicitate acum, asta arată toate sondajele. Referitor la sondaje, sunt manipulări unele publice din partea guvernării și sunt sondaje interne pe care le petrec cei mai principali actori în această campanie electorală, le petrec săptămânal. Și ce zic acest sondaj? Noi petrecem săptămânal. O astfel de creștere a ratingului candidatului independent cu susținere PSD. Stoianoglu nu are nimeni. Luna Mai a crescut de 8 ori. Dar mai dați măcar un nume, că o să ne acuză că facem propaganda. Nu, eu la tot spun. Ok. La Maia Sandu e descreștere ultima lună. Și ei asta știu. La Stoianoglu creștere ultima lună cu 3%. Usată e tot pe acolo, în spatele lui Stoianoglu. Pe urmă Irina Vlah, Chicu și alții. Ne-am spus pe toți absolut.
De aceea turul 2 este inevitabil, credeți dumneavoastră? Este inevitabil. Da, noi nu avem aici factorul diasporii. Dar și în diasporă situația nu e prea bună și noi înainte de emisiune, eu ți-am spus o pronostică eu, că în unele țări UE din diaspora, sau în unele categorii din diaspora, să numim cetățenii noștri din țări UE, Maia Sandu ar putea să prindă locul 2. Și asta tot va fi o realitate din ceea ce urmărim noi și monitorizăm toate rețelele și dispoziția concetățenilor noștri în afara țării. Va fi turul 2, Maia Sandu stă în locul, și în turul 2 deja toți se vor uni împotriva Maia Sandu. Nu vor vota, spun un lucru straniu, pentru că ați spus nu chem la vot. Nu vor vota neapărat toți pentru Stoianov, dar vor vota majoritatea contra Maia Sandu. Precizăm pentru Consiliul Audiovizual, aceasta este poziția, părerea dumneavoastră? Aceasta este poziția mea, bazată pe analizele pe care le facem. M-ați întrebat, v-am răspuns. Așa. N-am chemat, apropo, fiți atenți, n-am chemat să votez lume pentru cineva. Oamenii știu pentru cine votez și cred că vor face tot așa. Vă rog să ne ajutați să înțelegem o situație pe care greu o înțelegem. Haideți. Noi în Parlament avem o fracțiune care se numește Blocul Comuniștilor și Socialiștilor. În afara Parlamentului, socialiștii au un candidat, sprijină un candidat, comuniștii sprijină cu totul alt candidat. Mai asta deja știți și multă lume pe care nu urmărește, mulțumim pentru asta, a fost la noi Vladimir Voron la emisiune. Fiind întrebat, nu știu despre ce, la un moment dat a vorbit despre Igor Dodon, adică despre dumneavoastră, în așa fel încât probabil nici cei mai mari oponenți politici ai dumneavoastră, domnule Dodon, nu prea vorbesc. Eu, cu modesta mea experiență, recunosc, un pic am rămas șocat de ceea ce am auzit. După care, dumneavoastră, vineri, la emisiunea tradițională de la ora 9 sau 10 dimineață, ați comentat, dar foarte gingaș ați comentat, matur politic am comentat. Da, spusele domnului Voronin. Vladimir Voronin, clar că a avut părerea asta de acasă. El știa ce vă spune la emisiune. Eu scris. Eu nu știu. Ce-i cu această nebunie între dumneavoastră și Vladimir Voronin, când noi avem fracțiunea respectivă, voi ați mers împreună la aceste alegeri parlamentare din anul 2020 și acum avem ceea ce avem. Domnule Gonța, eu cred că orice comentarii acide și atacuri însă în opoziții în această campanie electorală sunt în favoarea Maia Sandu. Eu nu sunt de acord cu opinia unor prieteni apropiați de mei, colegi, care îmi spun deschis, domnul, tu l-ai adus pe Voronin în Parlament, uite cum își bate joc. El a mui cușor și a să facă pe viitor la anul cușor. Eu nu sunt de acord cu asta, nu cred, nu vreau să cred. Sunt așa opinii. Multor colegi, inclusiv din fracțiune, care spun că Voronin special provoacă ca blocul să rupă, să fie din vina socialiștilor, noi nu vrem acest lucru. Noi am propus domnului Voronin să-l susțină pe Stoianoglu. Mai mult ca atât, Stoianoglu a fost la întrevederea la domnul Voronin. Și a avut o discuție foarte bună. Nu așa cum a comentat la dumneavoastră emisie. Foarte bună discuția a fost. Dumnezeu lui, dacă o să vină vreodată, o să vă povestească. Eu nu am dreptul. Pentru că domnul Stoianoglu s-a întâlnit cu toți liderii, inclusiv și cu USAT, și cu, în afară de Maia Sandu. Uh-huh. Cu Maia Sandu n-ai despre ce discuta. De aceea, eu nu vreau să fiu de acord cu opinia multora care spun că asta e cușor împreună și vor să facă bloc împreună la următoarele lege și asta e combinația lor. Nu vreau să cred. Noi vom păstra, vom pleda, noi socialiștii, pentru păstrarea fracțiunii în Parlament. Noi nu vom critica alți concurenți electorali, chiar atunci când vom fi provocați să criticăm. Noi vom da dovadă de maturitate politică. Cel care vorbesc de rău acolo cu Voronin, nu știu cum se duce, nu vreau să vă aud. Și nu afirm acest lucru. Domnul Voronin a hotărât să-l susțină pe Tarleva, Vasile Pavlovici. Eu cu Tarleva l-am știut bine, am lucrat împreună. Chiar suntem undeva în niște relații mai apropiate, în sensul bun cuvânt, la moldoveni, după tradiție. Deci o să vedem care o să fie rezultatul. Sper că nu este o încercare de a diviza stânga, noi nu o să atacăm, încă o dată spun nici eu, nici candidatul pe care, independent pe care noi o susținem. Dar timpul le va pune pe toate la locul lor. Noi avem ce spune. Noi știm cum a fost creat blocul electoral, noi știm cum ne rugau să luăm un bloc electoral în 2021. Noi știm toate lucrurile astea. Dar nu are sens acum să vorbim despre dânsul, pentru că el ne ajută scopului de bază. Scopul de bază este să învingem noi opoziția în aceste alegeri prezidențiale și să mergem cu această victorie în alegeri parlamentare. Fără să-l laudăm sau fără să-l criticăm, cum v-a apărut revenirea domnului Vasile Tarlev, șef
În politică, dumneavoastră spune că indiferent care va fi rezultatul, el va continua să facă politic? Noi am avut o discuție cu Vasile Palce înainte de campanie electorală. El a fost la mine, noi am discutat destul de bine. A fost și propunerea să încercăm să-l susținem pe dumnealui în calitate de candidat unic. Noi am discutat aceste lucruri. Eu ce pot spun? E cel Vasile Tarle pe care l-am cunoscut eu perioada 2005-2008, care am fost într-un guvern. Am lucrat într-un guvern. Eu am lucrat în primul guvern Tarlev. El era doilea atunci, dar primul guvern în care eu am lucrat a fost Tarlev, pe urmă Greceanu. Să ne imaginăm, ipotetic, turul 2, doamna Maia Sandu și domnul Alexandru Stoianoglu. Dumneavoastră sunteți sigur cu toți cei care sunt 3, 4, 5, 6, până la 12, deocamdată ar trebui să fie 12 candidați. Ceilalți 10 vor ieși și vor spune în cadrul emisiunii Puterea 4, susțineți-l pe Stoianoglu? Oricare care își va asuma riscul să susțină pe Maia Sandu sau să ducă flori galbeni ca USATA în 2020, va avea soarta lui USATA în 2021 la legeri parlamentare. Dacă, de ce, în opinia mea, eu cred că mari sau toți, cel puțin nu vor face apel în susținere Maia Sandu. Poate vor face tacit, nu votați Maia Sandu, poate nu vrea să spună votați Stoianoglu. Dar la sigur, eu cel puțin din experiența mea și din ceea ce văd, campania va fi împotriva actualului guvernări. A doua ipoteză, Maia Sandu și altcineva în turul 2. Oricine e acel altcineva, dumneavoastră, împreună cu Stoianoglu. Poziția Partidului Socialiștilor, pe care îl reprezint, noi vom chema lumea să voteze împotriva actualei șefi a statului. Indiferent cine va trece în turul 2, cu toate că noi suntem siguri că va fi candidatul pe care ne-l susținem. Ok, revenind un piculeț la domnul Vladimir Voronin, ați văzut reacția Teleradio Moldova, care a refuzat să difuzeze un spot video de-a comuniștilor? Ai zis că nu e ok? Ceva am citit în presă, eu cred că lucrul ăsta nu este corect. Dacă vorbim de libertatea mass media, dar în Moldova deja nu, de mult nu mai avem libertatea mass media. Poate în câteva studiouri aici și încă unul, două. Revenind la un alt candidat, numele căruia nu-l dăm, domnul președinte, eu nu înțeleg de ce să votăm un candidat pe care dumneavoastră îl susțineți, numele căruia iară nu spunem, când acel candidat care iarăși nu spunem numele, uitați-vă ce spun. Dacă va fi realeasă, of, dar n-am zis nu. Urmează, atenție domnul Dodon, majorarea salariului minim la 10.000 de lei și mediu la 25.000 de lei, e adevărat până în anul 2030. Introducerea unei pensii minime de 3.300 de lei pentru persoanele cu 40 de ani de vechime muncă. Alimentație gratuită și sănătoasă din contul statului pentru elevii din clasele 1-9. Adaos de 3.000 de lei a câte 12 luni pentru fiecare tânăr care se va angaja la locuri de muncă de importanță strategică pentru stat. Reabilitarea 3.000 de kilometri de drumuri. Alocarea 8 miliarde de lei pentru proiecte de infrastructură. Câte 3 proiecte în fiecare localitate. Cămine, stadioane, apă, canalizare. Reparația și dotarea policlinicilor din țară. Gata? Da. Vedeți, domnul Gonță, dumneavoastră nu-mi permiteți mie să vorbesc și corect, probabil, așa, standardele de publicitate electorală, dar dumneavoastră citiți ceea ce Maia Sandu a enunțat... Eu n-am zis cine a zis. Ai zis. În campanie electorală ea tot promite și pe urmă pleacă de țară prin excursie. Dar eu ți-am spus că am niște cifre foarte rapid. Nu vreau să vă obosesc cu cifrele. Vă rog. Dar eu o să vă dau ceva, pentru că ea în guvernarea, înainte s-a venit și a spus ce a făcut în 4 ani. Întrebarea logică a oricărui om, cetățean din Republica Moldova, chiar și a susținătorilor Maia Sandu, întrebarea e foarte simplă. Dumneavoastră de 4 ani sunteți la guvernare, 3 având toată puterea în stat. Guvern, parlament, ședinții, procuratorii, când procuror l-a spus la pușcărie, v-ați spus pe vostru. De ce n-ați făcut lucrul ăsta până acum? De ce în 3 ani ați făcut măcar ceva din lucrurile astea? V-ați lăudat cu ceva și acum vedem ce a fost între acești 3-4 ani. Dar în condițiile în când în următorul mandat, la sigur Maia Sandu nu va avea majoritate parlamentară, sau PASU, hai să spunem, Maia Sandu, la doamnă Spiardă, dar PASU nu va avea majoritate parlamentară. Cum își închipuia să facă lucrul ăsta? Tu ai avut 3 ani cu toată puterea în mâini. Nu te-a încurcat nimeni. În opoziție eram numai noi 32 de socialiști comuniști și încă câțiva ușor. Vă ați avut 62-63 de mandate. Vă știți să aprobați absolut tot. Curtea Constituțională spune ceea ce faceți voi. Aceea făcea ce spuneați voi. Și aceste lucruri, măcar cât de cât,
nu le-ați reușit între acești 4 ani și acum spuneți că veți face. Dar acum tot pe sectoarele este de foarte repede. Salariu. Adică uitați. Ei se laudă că salariul a crescut, adică salariul mediu net în învățământ, da? De la 5.500 de lei în 2020, la începutul anului curent, 7.908 lei. Creștere cu 42%. Mm-hmm. Salariul în domeniul sănătății. De la 4.200 la 6.400. Dar spuneți că fac publicitate în mai sunt. Dar creșterea de 35%, de 40%, inflația a crescut cu 63%. În perioada asta. Exact în 2024 față de 2020. Deci profesorii comparativ cu anul 2020 sunt cu 20% mai săraci, medicii sunt cu 15% mai săraci și pot să merg așa pe fiecare categorie. Prețurile au crescut cu 60%, dar pe unele categorii, uitați-vă, la pâine cu 52%, la produs lactate cu 40%, la care îngroapă, servicii rituale, 50% creștere. La servicii din 2020 până în 2024. Și eu cu cifrele astea pot să vin să explic și fiecare sunt lucrurile astea. Pensionarii, da? Ei se laudă că a crescut pensia de două ori. De 150% zice Radu Marian și nu doar el. Nu, sunt cifrele, din nou, pot să le dau citire. Dar pensionarii sunt cu 15-20% mai săraci ca în anul 2020. Pentru că atunci când trebuia să le indexeze pensia anul trecut cu 30%, le-a indexat cu 15% contrar legii. Și noi, apropo, noi socialiștii, nu vorbesc de președinte, de candidat, noi vom reveni la aceasta și noi o să întoarcem acest 15% la pensionari când vom veni la guvernare. Pentru că prin lege ei au modificat o normă anticonstituțională, deja sunt decizii de judecată, în curând vor fi irrevocabile, când au dat unui pensionar și au spus întorceți acele 15% înapoi de pensie. Vă zbărăt în buzunarul nostru. Păi că noi, socialiști, acest 15% să-l întoarcem. În câteva cifre. Cu drumurile, da? Foarte interesant. Spânul despre asta n-a să spune. Într-adevăr, investițiile capitale din bugetul public național au crescut la 2 miliarde în 2020, la 4 miliarde în 2023. E ca așa. Însă, extinderea rețelei naționale de drumuri cu îmbrăcăminte rigidă, media anuală, kilometri anual, atent, în 2016-20, mandatul de președinte, media anual 44 de kilometri, în 2021-23, mandatul Maia Sandu cu Andrei Spânu, 28 de kilometri. Media anuală. Repet. Din bugetul de stat, de două ori mai mulți bani s-au dat, dar drumul s-au construit de două ori mai puțin media anuală. Ce se întâmplă? Oare bumbătă asta? Și nu numai bumbătă. Și astea sunt cifre, încă o dată. Deschideți Biroul Național de Statistică și luați directele cifrele. Noi nu le scoatem în altă parte. Ei singur raportează așa. Nu să mai mergem. Datoria de stat, știți? Ajungem la ea. Acuș, haideți mai bine să luăm câteva clipe de publicitate. Pensionarii. Pentru că despre datoria de stat este și o campanie întreagă care se numește într-un fel sau altul. Nu vorbiți despre asta în public. Dar... Eu v-am spus despre două lucruri doar. Vorbim și despre Eu v-am spus despre drumuri și despre salarii și inflație. Că uitați ce se întâmplă. Despre datoria de stat neapărat vorbim, dar peste câteva clipe de publicitate vă rog frumos. Publicitate, doamnelor și domnilor. Noi am revenit, doamnelor și domnilor. Domnul președinte, vreau ca fost ministru al economiei să încercați să ne traduceți ceva, că eu ceva nu înțeleg. Iată, eu citesc o declarație făcută de către ministrul economiei, domnul Dumitru Alaib. Avem datele pe creșterea economică? Nu, haideți altă. Nu, asta tot. Cetățenii își pot permite cheltuieli pe care nu și-l permiteau, zice ministrul Alaib. Salariul mediu este în creștere, inflația a scăzut. Numărul de companii este în creștere. Ar trebui să conectăm aceste puncte și să vedem că dinamica este una pozitivă. A zis ministrul la o emisiune la care se duce el, desigur. După care vine domnul Ioniță Veceslav și spune, băieți, exportul din Moldova a înregistrat o scădere constantă în ultimul an și jumătate. Minus 12% anul ăsta. Așa. Și el explică patru cauze. Este vorba despre pierderea rolului de hub în comerțul cu Ucraina. Frații noștri, pe care noi iubim foarte mult, au dezvoltat noi rute logistice care ocolesc Moldova.
Am scăzut exporturile către CSI, tare ne mândream că din Atenu bez vas și acum nu mai exportăm în CSI, dar noi exportăm înseamnă că nici în altă parte mai mult. Și în UE tot e minus exportul. Iată. Restricțiile impuse asupra importului de floarea soarelui și a patra cauză este reducerea exportului moldovenești, deci declinul producției agricole. Eu care declarație s-o cred că e bine? Cea care spune domnul Labe că e ok sau cifrele oficiale care arată că e dezastru? Eu am toată stima față de instituția de stat, Ministerul Economiei. Și de oricare instituție de stat, pentru că miniștrii ăștia vin și duc. Dar instituția Ministerul Economiei, unde eu am activat din 2005 până în 2009, unde sunt anumiți profesioniști care sper că încă muncesc acolo, nu i-au făgărit pe toți, ne-au dat afară. Eu am respect față de instituții, pentru că ea tot timpul a fost un nucleu al gândirii economice și a multor reforme bune. Eu înțeleg pe domnul Laiba. El должен делать хорошую мину при плохих картах, если он не борус. El ce poate spune? Ori el nu înțelege, eu nu exclud nici acest lucru, nivelul de profesionalism al miniștilor pas nu-l cunoaștem, ori el înțelege, dar trebuie să spun așa cum spune linia partidului, pentru că dacă deschizi televiziunile afiliate guvernării acolo, noi parcă trăim în Elveția. La noi totul e foarte bine și merge totul excelent. Situația e dramatică. Situația în economie este dramatică. Da, ei spun de o creștere a PIB-ului la nivel de 1-2% în primul trimestru și continuare în semestru numărul 1, numărul 2, sau semestru 1, trimestru 2. Eu înțeleg ce se întâmplă, pentru că se ia în comparație cu anii precedenți, unde noi am căzut tare. Adică dacă ești la nivelul ăsta, când vii la guvernare, și ai căzut de la etajul 3, suntem acum la etajul 1, și la etajul 1 te-ai ridicat pe scări până la mijloc la etajul 2, tu te lauzi cu te-ai crescut. Logic. Dar tu e comparativ când ai venit tu la guvernare, ce ai primit? Ce era în economie, ce era în bugetul de stat, care era situația, care erau datorile de stat, care era situația în agricultură și multe alte domenii. Și dacă o să facem așa, e evident că noi suntem în dezastru. De ce mandatul unui președinte sau unui guvernare trebuie luat pe întreg mandat? Ce ați făcut voi între acești 4 ani? Și dacă o să facem așa o analiză pe toate domeniile, numărul de întreprinderi în scădere, mulți întreprinzători strategici au chis întreprinderi, noi am vorbit pe tema asta și în cadrul acestei emisiuni la dumneavoastră de mai multe ori, exportul în scădere și nu doar pe piața CSI și USI, care voi ați vrut să schimbați accentele în export, dar sunt în scădere exporturile în UE, eu pot să-ți schimb, am cifrele la mine. În țări tradiționale, cum ar fi România, Italia, Germania, undeva, peste tot e scădere. Scădere este în agricultură și voi nu vreți să ajutați agricultorii care protestau împotriva lui Dodon 4 ani în urmă. Și voi le-ați promis și știm în ce situație acum și mai Sandu nu vrea să-i primească. A zis că miercuri cheamă la președinție. O să vedem dacă o să-i primească. Mai departe, cu drumurile v-am spus ce se întâmplă. De ce evident că, la întrebarea noastră, cine trebuie să credem? Pe cei? Independență. În anul 2009, ianuarie, februarie, martie, domnul Ioniță era cel mai mare critic al meu. Eu eram ministrul economiei, el era cu pele de meu, s-a lansat în campanie. Noi eram lăcuțiți pe unele aspecte. Și am avut recent, ne-am întâlnit, nu știu unde, pe drum. Și am spus că domnul, și timpul cealaltă ne temem să criticăm, dar mulți că cum în sară în cap ești la pas. Știți, a fost atacat după niște detalii cu prețurile medii la gaz pe media europeană, cum partii cu Moldova, am și cifrele astea, dacă trebuie, vă le dau. De ce? Evident că ceea ce spun oficialii nu are nimic comun cu realitatea. Situația este dramatică. O să fie mult de lucru pentru următoarea guvernare. Pentru că aceste alegeri prezidențiale sunt importante pentru un aspect. Ele sunt importante prin aceea că deschid calea pentru alegerile parlamentare. Apropo, mulți din cei care s-au lansat în campanie electorală și nu au vrut să țină un candidat unic, dacă noi nostru altul propuneam, noi mergem și cu altul unic, nepartinic, au procedat așa pentru că au mizile pentru alegerile parlamentare. De ce? După alegeri prezidențiale, când sper că opoziția în turul 2 se va uni, foarte important în turul 1 să nu fie sfezele astea ca Voronin, Tăcatul, Sate sau nu știu cine acolo. Nu trebuie. Eu vă rog, dragi prieteni, oponenți, dușmani, cum vreți. Au fost multe chestii personale în ultimii 10 ani. Între diferiți politicieni, așa e politică. Dar noi trebuie să facem tot posibil să dăm o șansă acestei țări. Noi trebuie să facem tot posibil să plece această guvernare.
Dacă noi nu o să dăm dovadă de maturitate politică la prezidențiale, bine, noi n-am putut să ne unim în turul întâi. Și înțeleg de ce. Pentru că fiecare am spus să gândești la parlamentari. Vrea să obțină minimul 5% acum? Ca să treacă următorul parlament cu partidul său. Astea sunt mizele. Marea majoritate înțeleg că nu o să câștige prezidențiale. Stoianoglu, apropo, merge să câștige. Nu, nu fac apel. De ce? Pentru că el nu are partid politic. O secundă. El nu are partid politic. Dacă mergeam eu, e clar că trăgeam socialiști. Stoianoglu nu este socialist, nu va fi socialist. El nu are miza parlamentară. El vrea să câștige la prezidențiale. Restul toți au miza parlamentară. Ei nu vor să câștige, ei nu vor, toți vrea. Ei știu când vor câștiga la prezidențiale. La dânșa e miza să iei mai mult acum ca să treacă următorul parlament. Păi că dacă noi nu am avut posibilitatea să ne unim în turul întâi, noi acum toți trebuie să găsim posibilitatea să ne unim în turul 2 împotriva guvernării. De ce? Pentru că ăsta e primul pas la anul următoarea majoritate parlamentară trebuie să fie fără pas. Dacă Maia Sandu pierde alegerile prezidențiale, pasul nu trece în următorul parlament. Să înțelegi ce vă spun. Și pentru toate fără de legile care le-au făcut, ei trebuie să răspundă în fața legii și vor răspunde. Dar asta depinde foarte mult de să lăsăm rânza moldovanului leacă într-o parte. Încă o dată spun. E ca și lui Boronii ne transmit mesaj. Că se uită. El se uită. Și apoi mai scrie câte un mesaj. Înainte scrie, nu știu. Înțeleg și vârsta. Și lui Usat, acel care una, două se încheie decât de mine. Hai să încercăm să lăsăm tot ce a fost. Hai să încercăm să facem niște schimbări, să dăm o șansă țară, acestei țări. Păi de ce am spus aceste lucruri? Că mă întorc la cifrele dumneavoastră, la situația în economie. Vom avea foarte mult de muncit. E dezastru în marea majoritate a sectoarelor, atât economiei naționale, cât și sectoarelor sociale. În domeniul pensionării, noi am ajuns la o catastrofă acolo. Noi în fiecare an din bugetul de stat transferăm în bugetul asigurărilor sociale să putem achita pensiile. El nu este sustenabil, este așa o noțiune la economiști. Bugetul asigurărilor sociale, acolo trebuie reforme esențiale. Noi la ce am adus medicina? Bătăile de joc de medici care în ultimul timp cu închiderea spitalelor, cu multe, multe lucruri. Noi la ce am adus agricultura, deja am vorbit astăzi. Deci de lucru va fi foarte, foarte, foarte mult și aici va fi necesară consolidarea tuturor, indiferent de viziuni politice de stânga, de dreapta, pro-european, pro-nu știu care. Toți trebuie să ne consolidăm pentru ca să încercăm să ieșim din groapa asta unde ne-a dus pasul. Dumneavoastră veți candida la funcția de deputat în anul 2025? Unde ne grăbim? Dar domnul Stoianoglu, dacă nu câștigă prezidențiale, merge pe lista socialiștilor? Domnul Stoianoglu va câștiga prezidențiale. Eu v-am spus că noi am avut discuții cu domnul Stoianoglu înainte de alegeri prezidențiale și vă spun, el nu are miza să fie socialist în următoare etapă. Nu știu, am văzut niște comentarii, chiar că se pare că la tine sau nu știu la cine pe Telegram canal. Cred că Stoianoglu și socialist. N-ați mai fi Stoianoglu socialist. Stoianoglu e candidat independent, nemembru PSRM, pur și simplu fără un partid puternic, el n-avea să aibă ratingul ăsta care el are acum. Și nu colecta semnăturile într-o zi cum le-am colectat noi. Și nu făcea... Ce așa v-ați grăbit, apropo? Așa a fost strategia noastră. Noi am mers la două sau trei zi, nu? În prima zi am colectat toate semnăturile. Calitativ, 26.000 semnături. Noi avem cea mai dezvoltată infrastructură partidnică. Noi avem sute de primari, zeci de primari de orașe, de centri regionale, pșiniți de raioane. Noi o echipă care eu am edificat ultimii 13 ani și eu sincer vă spun că e una din cele mai puternică, fiind în opoziție, fără bani, ca la unii, mari. Oamenii ăștia sunt ideologic să noștri. Apropo, și domnul Stoianoglu a fost frapat de echipele noastre din raioane. De ce lăsăm ambițiile personale într-o parte? Eu am dat dovadă că le-am lăsat într-o parte. Și facem tot posibil pentru a asigura dreptate pentru toți în Republica Moldova. Vreau să vă rog să ne vorbiți un piculeț despre datoria externă și internă a Moldovei, pentru că, vă spuneam în prima parte a emisiunii, a început așa o campanie, nu vorbiți despre datoria externă, pentru că iată presa liberă și independentă nu își permite să vorbească despre datorii, dar presa care nu e liberă și independentă vorbește despre datorii. Argumentarea... Și alții spun că dar nu e nimic grav, toți au datorii. Argumentarea, păi încep cu asta, argumentarea lor și pe urmă venim cu ele. Argumentarea lor că, uite, la noi datoria în PIB este așa un indicator. Este de circa 34-35%. Dar media europeană este de 60%. Nu ține în cazul Republicii Moldova. Noi, când am plecat la guvernare, eu cu comuniști, în 2009, datoria în PIB era de 12%. De trei ori s-a majorat din 2009-2010 până acum.
O să spuneți că ați fost în 2009 și guvernul vostru, atunci a fost mic. E o dinamică. Și atunci nu a fost așa mare, tot puțin a fost mic. Ce s-a întâmplat din 2020-2021 mai mult încoace? În 4 ani de mandat al Mai Sandu, datoria a crescut până la 110 miliarde de lei. Și asta 110, unii zic că e mult, e puțin, în preț 110 la 2 milioane și ceva de oameni și să ies aproape 50 de mii de lei per cap de locuitor, datorie externă plus internă. Copilul s-a născut, el trebuie să dea 45-50 de mii de lei. Anume așa trebuie calculată, pentru că datoria asta se achită din impozite, în mare parte, dacă vorbim de datoria statului. Adică se achită de către noi, cu dumneavoastră, din taxe. De ce aceasta este o problemă foarte mare? În primul rând, în mare parte aceste împrumuturi, externe și interne, au fost luate pentru consum, nu pentru investiții. Eu, ca economist de factură, eu nu sunt împotriva împrumuturilor pe termen lung, la niște rate mici. Așa cum a făcut o bună parte din țările europene, în perioada de aderare la UE, aceea și Ungaria, a luat 10 de miliarde de euro împrumuturi și a construit drumuri, autobane, agricultură, locuri de muncă. La noi, deștepții de la guvernare, care se numesc pro-UE, au luat bani și au închis consumul intern, salarii, pensii, facturile la gaz. Încă nu știu de unde am mai băgat, că noi cerem să ne dea cum s-au dus banii ăștia, că se laudă că vine foarte mulți bani. Problema care e cea mai mare? Când tu te împrumuți și consumi, cei care vin după tine trebuie să achite împrumuturile acestea, cu dobânzi. Și tu creezi o problemă pentru generațiile următoare. Ei se gândesc la dânșa acum, ei înțeleg că nu o să fie mult la guvernare. Acum să aibă ce furaș, acum să arăt că fac ceva, dar următoarele guvernări costă 110 miliarde de lei, comparativ cu 45-50 cât era în anul 2020. Vă imaginați cât de lucru acolo trebuie? Și banii ăștia trebuie să iei de undeva? 10, mai mult de 10 miliarde de lei ne-a costat fiecare mandat al Maia Sandu. 10 miliarde de lei anual. Împrumuturi pe care noi trebuie să le întoarcem. Împrumuturi externe, care încă nu știm în ce condiții au fost date, pentru că noi și în Parlament am spus și Răcean, când a devenit prim-ministru, a spus că eu în fiecare lună azi vă pun tablou câți bani au intrat și unde s-au dus banii. Unde-i tablou ce? Domnul Răcean, domnul prim-ministru. Unde-i? Dacă ați vrut, așa înseamnă că și-o dat peste mâini Maia Sandu sau cei care s-au spânul, cine că o vățăni de un loc. Dar datoriile interne, luatele de bănci comerciale cu împrumuturi, 10% de la bănci, i-am făcut gospodar pe banchierii străini. Noi avem o problemă enormă în sistem bancar. Banca Națională și băncile sunt complet în mâinile străinilor. Noi nu avem moldoveni în sistem bancar. Eu am făcut o analiză, o am. Am trecut 3-4 miliarde de lei profit net, dividende pentru banchierii străini. Spre comparație, eu am cumpărat Agrobancul și Moldingom Bank, cele mai mari bănci din Republica Moldova, cu aproape miliard și ceva pachetele de control. Îmi pare că Moldingom cu 700 de milioane și pachetul de control care l-a luat la Vicislav Platon, l-a dat la americani, 49%, îmi pare că vreo 400-500 de milioane. Tot are un miliard jumate undeva. Numai anul trecut profituri 4 miliarde, 3 jumate. Numai anul trecut. Din contul cui? Din contul agricultorilor, care nu stau pe drumuri și le iau tractoarele și terenurile. Din contul nostru pe impozite. Din contul statului, că pentru ca să-i facă năgâțurile Maia Sandu și Spânul, împrumutau de la bănci cu 17-18-20%. Și 18-20% plătești la bancă comercială, care nu riscă nimic, pentru că e sub garanția statului. Ia că ce s-a întâmplat cu datoria de stat. Și eu când ai aud pe crețoșii ăștia, nu mă refer la cineva anume, cu cereavă, este așa un cuvânt. Da, nici eu n-am înțeles. Care se laudă, dar care e problema? Iată, în Grecia, văpșe, e 120%. Noi putem să luăm încă 300 de miliarde. Băi, dar țările cele europene care au așa împrumuturi, iau industrie, iau economie, iau agricultură, încasați ceva taxe, nu umblă cu mâna întinsă prin toată lumea. Și din contul ăsta, au strategii pe 20-30 de ani cum să întoarcă banii ăștia. Dar voi aveți strategie pentru 50 de miliarde de lei cum se întoarce, măcar în următorul 4 ani care voi scris că să mai fiți încă, nu știu, până în 2030. Nicio strategie. Asta e crimă împotriva următorilor generații. Noi o să ne clarificăm cu aceasta. Noi o să revedem fiecare împrumut extern. Noi înțelegem că asta e angajament de stat, nu poți să te refuzi la el. Nu poți să te refuzi. Pentru că
creditorul străin nu e tot un acțiune, nu cum nu e tot un acțiune de guvernare, este guvernul ăsta a luat creditul cu lege. Următorul guvern trebuie să răspundă pentru asta. Dar avem experiență, avem specialiști, inclusiv domnul Grecian, e deja cea care poate să ne dea sfaturi, cum a procedat în 2001-2002, când tot era datorie foarte mare, tot după guvernul este de dreaptă. Și atunci încet echipa de profesioniști ne-a clarificat. De ce fiecare împrumut extern, intern, trebuie detaliat, în primul rând, învățând ce condiții. Mare parte din trânsile noi știm pentru că s-a aprobat prin legi sau prin împrumutate de la bănci, dar avem perioada de situație excepțională când nimeni nu știe ce s-a făcut acolo. Mm-hmm. Nimeni nu știe. Și acolo, eu nu înțeleg, cei membri ai guvernului care au votat, îi înțeleg că o să trebuia să răspundă pentru asta. E că domnul Stoianoglu la o întrevedere, apropo, e publică informația, de ce nu ascund. În august 2021, când au câștigat Maia Sandu deja și parlamentari, domnul Stoianoglu, în calitate de procuror general, s-a dus la guvernare și a spus, eu sunt procuror general, vă propun o strategie cum să luptăm corupție. Adică la voi obiectivul numărul unui luptă cu corupție. Strategie din câțiva pași. Unul din pași, știți care era? Răspunderea colectivă pentru luarea unor decizii. La moment nu este legislație. Uh-huh. Dacă aprobă, de exemplu, componență de guvern, fiecare poate zică, dar noi, nu eu, noi împreună am hotărât. Păi domnul Stoianoglu a propus răspunderea colectivă. Și sub asta cădea și furtul miliardului și Maia Sandu și toți absolut. Eu cred că ăsta a fost unul din elementele ce l-a arestat pe Stoianoglu. Dar noi trebuie să introducem înapoi răspunderea colectivă. Pentru tot ce au făcut ei. Și atunci a comisia situații excepționale în frunte cu domnul Recean. Trebuie să explice. Pentru ce au luat deciziile astea contrar Constituției? Nu poți cumpăr Constituție, ci țin de bani, să nu treci prin Parlament. Sau să faci zadnici, să luăm ce încercat ei să facă. De aceea, fiecare împrumut, extern, intern, un s-a dus fiecare ban, lucrul ăsta trebuie de clarificat, să vin de lucru. Dar eu cred că trebuie să facem lucrul ăsta. Dar păi nu o să faceți dumneavoastră. Iată, dumneavoastră că criticați toată emisiunea. De ce critic? Eu v-am spus, iată cum au crescut salariile la medici. Da, dar iată... 45%. Noi asistăm la un val de moldoveni care revin acasă. Asta guvernul atestă, declarat-o adjunctul domnului ministru Alaiba. Cred că eu fixat în luna august, când am venit la părinți. Înțelegi? Ei la sfârșit de august, la începutul septembrie, s-au dus, au stat la vamă câte 10 ceasuri în rând, la vamele stelor europene. Și eu fixat că, uite, în luna, la 1 august față din 1 iulie, a venit un val. Clar că a venit oameni acasă. Gine când mai vin măcar în 2-3 săptămâni acasă. Toate mașinile erau cu drumurile cu mașini italiene, germane și multe altele. Păi ăsta e valul. Dacă încă o dată, cifrele pot să le iau, să ne uităm. Nu, e jale. Nu, ce e că 200 de mii, știm toți. Da. Minus, da? 2,6-2,4. Dar, ia uite ce se întâmplă. Copiii născuți, știți. Știți că s-au născut 24 de mii, au murit 33 ani trecut. În 3 ani de guvernare a Maia Sandu, n-am pus 4, 3, anul 2021, 22, 23. 29 de mii, 27 plus 24, cei care s-au născut, 90 de mii s-au născut. Uh-huh. În acești 3 ani de guvernare a Maia Sandu, au murit în 21, 45 de mii, pe 36, pe 33, au murit 130 de mii. Bun, nu devine guvernare acum. Păi inclusiv din contul migrației, pentru că s-au născut mai puțin copii, au plecat 200 și ceva de mii de oameni din Republica Moldova. Deci ea când auzi de la Laiba și la nu știu cine, început oamenii să revină acasă, nu vă faceți de râs. În fiecare familie, în fiecare gospodărie, este un verișor, un cunoscut, un cumătru care a plecat din țară în perioada asta. Și cel mai grav, știți cine? Anii 90, începutul anilor 2000, oamenii plecau, oamenii nevoiași, prin pădure, prin mașini ascunși, prin o mulțime de cazuri. Eu știu ce tragici. Și eu știu ce asta. Multe rude de mele și-au ajuns. Dar ultimii 3 ani pleacă oamenii care stau bine aici, care au, nu cum bine, au salariu, au posibilitate, au copii la școală, au automobil, pleacă odată în an la odihnă, dar au plecat aceștia și asta e tragedie. Oricare care pleacă e tragedie. Eu am spus, eu m-am întâlnit în Italia cu o familie de tineri. Pe lângă Verona, lângă Laga di Garda, care au restoranul lor, poate nu-i privesc acum. Nu o să dau numele, că nu e corect. Eu am încercat să revin acasă. Pe timpul filat întâi. Pe m-am încercat pe timpul mai sunt. Nu-ți că nu mai revin.
au creat așteptarea asta, își de dreapta, mai ales mai Sandu, ce așteptări creat, că eu știu ce o să fie, jucau hori pe Europa pe acolo. I-au încercat unii. Și au văzut că situația e mult mai gravă decât chiar cât era pe timpul lui Dodon. Și eu zic că gata, nu mai credem. În primul rând nu mai votăm, dar nici nu mai credem. De ce sarcina următorii guvernări, următorul președinte, este să încerce să stopeze exodul. Nu revenirea. Revenirea va fi foarte dificil. Dacă vă spun, 200 de mii au plecat în 3 ani, în 4 ani mai sunt. Dacă următorul președinte adunce cifra în decurs de 2 ani, un an, la zero, eu înțeleg că de n-ar cine pleca și cineva, zic, dar păi clar că să fie zero, că nu mai are cine pleca, mai are cine pleca. E ca noi cu dumneavoastră încă putem să plecăm. Dacă reușești să aduc la zero, dar dacă în 4 ani măcar aduce față de ultima cifră în prima zi de mandat, măcar plus 1000 de oameni acasă, pe că cel președinte trebuie votat pentru al doilea mandat. Înseamnă că i s-a ocupat anumit de asta. Politicile statului trebuie să fie îndreptate anumit spre asta. Tot ce face în agricultură, în industrie, în educație, în infrastructura socială, prin sate, tot trebuie să fie orientat la ce, cum de oprit exodul, pentru că rămânem pământ moldovenesc fără moldoveni. Este obiectivul numărul 1. Vorbim și despre asta, vă rog, dar peste câteva clipe de publicitate. Publicitatea doamnelor și domnilor. Noi am revenit, doamnelor și domnilor. Domnul Igor Dodon, haideți să încum piculeț despre cifri, că totuși este o rază de speranță, eu am găsit-o aici în scenariu. Știți că noi recent am avut un summit la Chișinău, au fost vreo 65 delegații. Tu sunt 300 de milioane, pe chept copilă. Da. 65 delegații, serios, Palatul Republicii, centru blocat. Nu contează asta, noi am răbdat câteva ore la un băteiaj, mulțumim frumos pentru că ni s-a mai dat o speranță. Peste 300 de milioane s-au promis, e adevărat, asta e ca un fel de nuntă. Fără scoală să te vadă lumea, dar s-a zis că ea că noi... Îmi place chestia scoală. Dar ni s-au promis că o să vină niște bani. Gheorghe, 1.200.300.000 promis în ultimii 2 ani. Sumar, noi am calculat, aproape 1.300.000 de euro. Unde e miliard? Unde sunt bani? 300 de milioane au mers pentru gazul ăla rusesc. Pentru spânul au mers 300 de milioane. Așa. Dintre care avem demonstrat prin investigații jurnalici și cât s-au furat acolo. Promisiunile acestea făcute în plină campanie electorală, nu am ajutat cu nimic. Eu mi-am straniu și cei care o consultă pe Maia Sandu, ce nu înțeleg că arată toată asta dintr-o parte urât de tot. În primul rând, cât costă toate delegațiile care au venit în ultima lună doar, șef de stat, prim-ministri, duci de Luxemburg, nu știu de ce, pentru ce? Pe toți trebuie să-i hrănești la Cricova. Nu, ești normal, dacă îți vine oaspeți, trebuie să arăți, noi moldovenii așa suntem. Da. Și acum îmi pun întrebarea, se va găsi oare vreun jurnalist independent? Sunt acolo de gardă, disgardă, cozeri, tot felul sunt. Dar ce nu faceți o investigație jurnalistică așa cum o faceți în timpul nostru? Eu primeam 10 deschisori după ce venea vreo delegație și noi le răspundeam cât a costat vizita, de unde bani, cum, toate detalii. Mm-hmm. De ce nu faceți o investigație? Când vin 60 de delegații cu 60 de automobili, care 60? Pentru că dacă e ministru, mai trebuie încă 3 mașini. Dar dacă e șef de stat sau șef de guvern acolo, eu știu protocolul, e cu totul altul. De ce nu faceți cineva investigație cât a costat lucrurile astea? Și spuneți banii ăștia pe masă și le arătați la agricultorii care cum protestează pentru 50-100 de milioane de lei. Luați toate delegațiile în 4 ani. Cifra o să fie net superioară față de ceea ce dau la agricultură în anul acesta. Deci toate aceste delegații și vizite cu iz electoral, eu am comentat în live de meu, am spus că e bine când vin. Pentru că asta e pentru imaginea Moldovei, uite, au venit delegații. Dar e rău când este utilizat în campanie electorală și se face fără niciun fel de efect. Unde vor merge aceste 300 de milioane? Cum vor fi utilizate? Se vor include ele în raportul Urecean care a promis să-l facă public, poate să-l facă atunci când va pleca din funcție? Sau să-l facă următorul prim-ministru în locul lui? La sigur. Următorul prim-ministru nu din pas. Nu din pas. La expirare, la primele 100 de zile, trebuie să vină în Parlament cu un raport detaliat. Și s-a făcut în 4 ani de zile de guvernele Maia Sandu. Și raportul ăsta se ducă deodată la procurator. Și la CNA. Și așa o să se întâmple. Așa o să se întâmple. De ce, dragi oaspeți străini, veniți să mă spuțin?
Dar mai răruț și mai drăguț, mai bine. Și nu în campanie electorală. Și nu în campanie electorală. Partidul Socialiștilor ce face la acest referendum? V-ați înregistrat? Nu v-ați înregistrat? Noi considerăm că acest referendum este ilegal. Noi nu suntem participanți la scrutinul electoral referendum. Uh-huh. Deci noi nu putem să facem campanie electorală în direcția acestui plebiscit, care noi îl considerăm o șmecherie a Maia Sandu. Mesajul nostru către susținătorii noștri a fost că noi nu participăm. Noi nu luăm buletinul de vot. În asta nu vă se pare ciudățel că, iată, în ultimele zile... Ciudățel. Ce cu pe bandă rulantă? Cine înregistrează pe șor? Nu, înregistrează pe toți care vor să fac campanii pentru referendum cu opțiunea da. Mine altceva mai... Iar cei care spun că nu, nu înregistrează. Mine altceva mai... Dar ce, pe doi înregistrat? Care zic nu? Da. Pe Voronin și pe șor. Pe Voronin și șor asta cum? Nu, pe Renaștere. Dar, nu, Viitor Moldovei. Nu. Partidul Renaștere a fost înregistrat cu opțiunea nu la referendum 20 octombrie. Pe Renaștere lui Vasile Bolea. Gheorghe, Pișor și pe Voronin l-au înregistrat la referendum cu opțiunea nu. Bine, eu de Voronin, partener, nu pot zic nimic. Dar Pișor, din nou, nu vreau să critic pe nimeni, îl consider, pe de-o parte, nu înregistrez candidatul la prezidențiale, pe Bolea, așa-i? Uh-huh. Spui că e toxic, nu știu ce acolo, dar la referendum îl înregistrez. De ce? Să vă spun de ce? Vă rog. De atâta că le trebuie voturile pentru quorum. Șor și Voronin trebuie să scoată oamenii la vot să asigure 33% prezență. Pentru că dacă o să fie prezență 33% majoritate, o să fie pentru referendum Maia Sandu. Ia ca de ce? Și eu sper, eu am venit cu mesaj public către partenerii noștri de opoziție, hai să numim așa, ar fi bine să avem o poziție consolidată. Prin participarea în acest plebiscit ilegal a Maia Sandu, noi facem joc cu Maia Sandu. Atunci când alegătorul s-a dus și a luat buletinul pentru referendum, el deja a participat la jocul Maia Sandu. Indiferent cum o să voteze, chiar dacă să-l rupă. Eu am avut în săl. Domnul Dodon, dar eu mă duc și l-l rup. Să tot numai când te-ai semnat că ai luat buletinul, tu deja ai pus un vot la referendum Maia Sandu. Ei trebuie 33%. 33% e 960.000 de voturi. Trebuie să participi. Dar în 4 ani urmă, pentru Maia Sandu, vota vreo 925 sau 950. Adică trebuie să voteze toți cei care au votat pentru Maia Sandu 4 ani în urmă să participe la referendum. Dar dumneavoastră l-a urmărit pe bloggerul Călin pe Telegram. El zi de zi argumentează că trebuie din cont de votat nu. Eu nu știu, Călin, pe unde și cu cine lucrează. E clar că e o campanie mediatică destul de serioasă. Să investesc banii în aceasta. Dar eu rămân pe poziția mea. Eu consider că prin participarea în referendum Maia Sandu, noi o ajutăm pe Maia Sandu că acest referendum să aibă loc. Adică pentru persoana că dacă... fizică, Dodon, nu ia buletin. Da, nu, eu nu o să iau buletin. Și eu am tot dreptul, pentru că nu ești obligat să iei buletin. Eu nu vreau să fac jocul în Maia Sandu. Mai ales după ce eu ieșit ăsta, Mijanchis, cum îi spune. Și delegații europene? Da. A fost la misiunea mușă, a spus, dar în genere, referendum să n-are și un sens. Indiferent de rezultat, chiar dacă îți votez da sau împotrivă, nu schimbă nimic. Eu vă spun părerea mea, referendum trebuie, dar știți când? Când o să terminăm negocierile cu Uniunea Europeană. Adică ce-i bine în candidatul nostru la funcția de președinte și următoarea guvernare cu participarea noastră, noi o să continuăm negocierile cu UE, dar ieșind de interes național. Și când o să finalizăm negocierile cu UE și o să fie clar, ce facem cu LGBT-ul, vă știți poziția mea, discutăm acum dacă vreți. Mi m-a chemat la poliție pentru asta, când zic că eu sunt LGBT-ul și m-a chemat la poliție să-mi deschid dosar penal. Zic, eu am 13 și încă unul, pentru ce? Când aș știm ce cu agricultorii. De unde știu eu cine negociază Gerasim acolo sau cine acolo șeful? Dar poate negociază să scoatem toate viile din Republica Moldova când insistă francezii că noi le facem concurență. Sau polonezii că noi cu mierile noastre le facem concurență. Așa, că presupunerea asta. Eu zic, poate. Uh-huh. Când finalizăm negocierile cu UE, vedem în ce condiții UE este gata să ne primească. Făcut o campanie, a informat lumea că oamenii conștienți să spună da sau nu. Și atunci face un referendum. În condițiile, oameni bune, ca în condițiile astea, ei gata să ne primească. Noi suntem gata. Oamenii atunci se hotărască. Așa referendum eu susțin. Dar nu cum ceea ce fac ei acum. Și el nici nu e referendum despre intrare în UE, e referendum despre modificarea Constituției. Este un articol acolo care pe multă lumea a deranjat cu delegarea inclusiv pe o bună parte din constituționaliști, specialiști, îi spun că punctul acela e ilegal. Și apropo și la Curtea Constituțională, știu că atunci când au fost dezbateri
pentru că au fost publici. Ședințele cele, acolo tot o poartă întrebări referitor la punctul cel. Dar oricum au dat undă verde. Nu au dat undă verde la punctul... O să vedem. Hai, eu nu vreau să deschid parantezele, acolo sunt probleme. Acolo sunt probleme cu acest referendum. Domnul... Deci noi să participăm în chestia asta ilegală, care e clar cu ce scop e făcută, pentru ce? Nu, nu vom participa. A fost o declarație zilele trecute a doamnei președinte. Eu nu înțeleg de ce ea a trecut tare neobservată și deja e a doua oară când se trece neobservat. Poate e chiar nu importantă, deși mie îmi pare destul de important. Că noi nu avem timp să mai așteptăm 10-20 de ani și dacă ne integrăm, ne întregăm în European fără Transnistria. Și după asta, după o anumită perioadă, când rezolvăm, cum te rezolvăm, venim înapoi și luăm și Transnistria cu noi. 3 ani în urmă, Maia Sandu a făcut o declarație. Că noi nu avem de gând să cedem pământul nostru, adică Transnistria, în schimbul gazului rusesc mai ieftin. Declarația Maia Sandu. Noi nu o să ne ducem în genunchi și nu cedăm nici un metru de pământ pentru gaz rusesc. Cu toate că nimeni nu cere așa ceva. Întrebarea mea este, Maia Sandu, dar în schimb la ce ești gata cum să cedezi pământul moldovenesc? Transnistria este partea Republicii Moldova. Și prin această declarație ai spus că cedezi o parte a teritoriului Republicii Moldova. Cui îl cedezi? Lui Zelenski? Pentru ce? În schimb la ce? Dar președintele țării care este garantul suveranității și integrității teritoriale a Republicii Moldova, așa este că sunt Constituții. Și șeful statului când la inaugurare el jură, anume și citește cuvintele este jur să respect integritatea teritorială. Întrebarea mea, asta este trădare de stat sau nu, de țară? Asta este trădare de țară. Au mai fost și mai înainte când cu niște pancheri ruși, el spune că cedează Giurgiulești. A fost să-i minte și pe urmă, crede că vorbește cu cineva din Ucraina, a fost un scandal. Acela seamă într-o parte că, noi am scris atunci la procuratură și a spus că nu are relevanță. Dar în condițiile acestea, asta are relevanță sau nu are relevanță? Deci poziția mea fermă, a colegilor mei, aceasta este strădare a intereselor statului. Noi nu putem să ne integrăm, indiferent unde, în est sau în vest, fără Transnistria. Transnistria este partea Republicii Moldova. Da, dumneavoastră, ce părere aveți despre faptul că în Rusia vom avea doar 5 secții de votare spre deosebire de 17 la ultimele? Părerea mea este cunoscută. Noi am atacat și la Curtea de Apel această decizie. Da? Da. Partidul Socialiștilor a atacat această decizie. Din nou, abordare discriminatorie față de cetățenii noștri. Cu cei mai rău cetățeanul Republicii Moldova care locuiește temporar sau muncește sau îți găsește temporar în Moscova? Față cetățeanul din Italia la care au deschis 60 de secții de votare. În Rusia nu sunt mai puțini oameni, nu sunt mai puțini moldoveni ca în Italia. Poate chiar și mai mulți. Ultima statistică era 350.000. Ultima statistică în Italia, care mi-au spus oficialii din Italia, era 250.000. Noi avem mai mulți cetățeni ai Republicii Moldova aflați în Federația Rusă. Și pentru aceea a deschis 5 secții de votare, dar pentru ăștia 60. Înțelegem ce vrea să fac. Crede că astfel vor obține mai multe voturi din partea diasporii. Nu va fi acest lucru. Și fapt demonstrat și prin votul prin corespondență. Ei aveau mizii că prin votul prin poștă vor obține măcar 30-40 mii de voturi, suplimentar pentru Maia Sandu, atunci când au lansat acest mecanism. Cunoașteți, votarea prin poștă din Statele Unite, Canada și unele țări. Norvegia, ce mai este acolo. Dar s-au înregistrat câți moldoveni? 2.000. Nu 40-50 de mii, dar 2.000. Aceasta arată interesul față de tot ce se întâmplă în Republica Moldova și față de Maia Sandu. Și indiferent de numărul foarte mare al secțiilor de votare deschise în Uniunea Europeană, o să vedeți că prezența va fi mult mai mică la aceste alegeri prezidențiale. Ca să liniștesc pe o parte din colegii mei, susținătorii noștri, care spun că acolo va fi falsificarea cea mare, nu excludem că se va încerca. Noi vom avea reprezentanți unde membru, unde n-am reușit membri reprezentanți, la fiecare secție de votare din afara țării. Și vom urmări întreg procesul. Noi, ca Partidul Socialiștilor, vom avea acolo reprezentanță. Și sper foarte mult că, apropo, ăsta este un aspect pe care ar fi bine să avem o conlucrare comună și cu alți concurenți electorali. Și că fac un apel încă o dată la toate partidele care participă în acest scrutin prezidențial să ne unificăm, să ne unim forțele pentru a avea o supraveghere mai bună a procesului electoral din diaspora. Domnule Dodon, iar răspundeți-mi sincer că a fost șef al statului.
Este sau nu este corectă decizia doamnei Maia Sandu de a nu participa la dezbatere electorale? Bun, ea clar n-a zis-o, dar e clar că nu va participa. Ori noi avem, ar trebui să avem 12 candidați, deci ea ar trebui să se bată cu 11 oameni. Iar eu sunt sincer și corect. Eu tot nu am participat în, în dezbatere electorale 4 ani urmă, în primul tur. În primul tur. 8 ani urmă noi am participat și în primul și într-al doilea tur cu Maia Sandu la dezbatere. Cu regret spun, pentru această parte a lumii, Moldova, CSI, Rusia, tot în CSI. Este așa o normă nescrisă sau un cutum, dacă doriți, că șeful statului trebuie să participe cu principalul concurent electoral. Și de obicei dezbaterile, dacă se fac între actualul sau șeful, președintele exerciției și concurent, se fac în turul 2. Mm-hmm. Și noi cu Maia Sandu am avut dezbateri în turul 2, atunci așa în primul și în al doilea, dar în turul 2, 4 ani urmă, Maia Sandu a refuzat să vină la dezbateri. Eu, ca șef de stat, în exercițiu, am propus să avem dezbateri și a de două ori a refuzat. Noi chiar am fost în studiu, ea nici n-a venit și la Moldova 1, am fost și la altele. De ce eu consider că șeful statului obligatoriu trebuie să participe la dezbaterile electorale. În primul sau într-al doilea tur, eu înțeleg poziția celor care o consultă. Ideal ar fi să fie și în primul și într-al doilea tur. Dar, vedeți cum în Statele Unite, da? În Statele Unite sunt doi concurenți. Adică acolo, practic, e, hai să spunem așa, e turul 2. Pentru că primul tur a fost primaries care a trecut între interiorul partidilor, până și s-au găsit doi de bază. Yeah. Și la dânsii are loc dezbatere între doi de bază. Pe cât de corect ar fi șeful statului să meargă la dezbatere cu 12 și 11 candidați? Nu ne-ar fi interesant. Evident. Dar, încă o dată, eu vreau să fiu corect. Pentru că eu puteam să spun că da, trebuie să meargă. Eu cred că în turul 2 e obligatoriu. Și eu cred că în turul 2, actuala șefa statului, cel mai probabil, dacă nu se va teme, va ieși la dezbatere cu domnul Stoianoglu. Sau cu celălalt, sau oricare alt candidat va ajunge. Cu domnul Stoianoglu, așa. Vedem. Vorbeam despre Rusia. Transferul ăsta din Rusia, credeți că Ilan Șor acum plânge nervos într-un colț că nu poate transfera banii? Sau plâng moldovenii care muncesc acolo? Nu, eu nu o să comentez ce face Șor. Am opinia mea în sensul ăsta. Mă refer la închiderea sistemului ăsta. Eu am înțeles, domnul Cuț, eu am înțeles. Dar să penalizezi sute de mii de moldoveni pentru pretinse încălcări, sau unele fixat chiar, a unui partid politic, lucrul ăsta este incorrect. Pentru că cei 300-400 de mii de moldoveni care muncesc în Federația Rusă, nici pe departe sunt adepții lui Șor sau cuiva, sau lui Dodon, ei pur și simplu s-au dus și rezolvă probleme, să câștige un ban. De ce noi condamnăm acest lucru? Eu am înțeles că ei au vrut să alături la niște sancțiuni europene, americane față de Rusia. Păi poate ajunge atâta să ne uităm în gura străinilor. Poate ar fi cazul să dăm interesul nostru. Interesul nostru, dacă vorbim de Rusia, da, eu înțeleg că e război, noi am discutat tema asta. Dar interesul nostru să avem zbor direct de la Chișinău la Moscova. Și credeți-mă că din Chișinău ar zbura nu prin Turcia, că ei fac milioane, ar zbura de la Chișinău. Și din Moscova a zburat la Chișinău, dacă vă temi de securitate, faceți sistem securitate mai serios. Interesul nostru să avem posibilitate să transferăm încolo banii și să-i primim. Pentru că avem probleme cu logistica de exporturi, e extrem de mare. O mașină de mere, ori trebuie să te duci prin Polonia, pe partea așa, că te oprești pe specificare drum, ori la Giurgiuleș, pe vapor, mai prin Georgia, ori prin Istanbul, nu, să duc și cu autocamioanele prin Turcia, prin Georgia și ajung tocmai pe partea cea. Și-au dus merele cele cu greu încolo și le-au vândut cu chiu cu vai și nu poate să aducă banii acasă. Nu poate să-i transferi, că le interesează toate. Nu sunt transferuri între bănci, nu doar corona. Transferuri simple. Un agent economic a vândut o tonă de mere în Federația Rusă. Cum să aducă banii acasă? Pentru cine trebuie nouă să ne alăturăm la toate sancțiunile acestea? Eu vorbim scamul de pur interesul economic al nostru. De ce? Că eu spus americanii și europeni. Dar lasă americanii și europeni au problemele lor cu rușii. Eu să înțeleagă. Și mai interesant că americanii cu europeni să așeze cu rușii și să înțeleagă pe Ucraina. Dar noi să rămânem ca, vreau să spun cum, că am făcut jocul cuiva împotriva altui. Asta e poziția mea referitor la transferuri. Domnul Dodon, dumneavoastră stați bine cu limba franceză? Stăteam cândva. Acum nu prea? Ui, când am vorbit eu ultima dată franceză, cum vă spun? În China. A fost recent în China. La invitația domnului președinte Xi Jinping, a fost o for destul de important cu foști șefi de state de guvern și a fost prim-ministru Franței. De ce vă întreb? Și am discutat cu dânsul, chiar mi-am adus aminte, pentru că dacă nu practici, cândva eu mi-am făcut studiile în limba franceză. Cu Macron numai franceză discutam când erau timpurile.
Adică nu-i problemă, jumătate de zi într-o zi. De ce vă întreb? Voiam să vă întreb cum să-l spun în franceză, dragă Le Gardier, nu te mai da de rușine. Este cuvântul simplu, mă, că el se utilizează în diferite alezii, el nu-i diplomatic. Nu vreau să spun nimic de rău. Nu, către cei francezi, nu, dar se poate spus că soie le bienvenue ici în Moldavie, fiți bineveniți, dar nu prin spânul și prin diferite scheme de corupție. Noi suntem deschiși pentru oricare investitor care vrea să vină în Republica Moldova. Noi trebuie să fim deschiși, dar să nu fie suspiciuni, că acolo e schemă, că cote la unul, cote la altul și prea suspect toată chestia asta. Să fac condițiile sub un investitor. Alții, știu că companii de pe intern au vrut să participe. Companii care producătoare, destul de mari, care puteau să dea bani mai mulți ca ce. Nu le-a permis. Și aici apar întrebări. Apar întrebări foarte mari. De ce noi suntem deschiși către investitori? Lasă vină. Dar nu încercați să profitați de ultimele zile de mandat a unui ministru sau unui președinte de țară. Pentru că, primul, toate lucrurile se vor fi revăzute. Eu am spus-o și la dumneavoastră în misiune aici. Mai bine să mai aștept încă vreo două luni. Dragi investitori de legări. Așteptați sfârșitul alegerilor prezidențiale. Dar cel mai bine sfârșitul alegerilor parlamentare. Și o să negociați cu următorul guvern, care o să facă condiții egale absolut pentru toți, și pentru Legardie, și pentru întreprinderea X din Republica Moldova, și pentru oricare. Și investiții la noi în țară. Aproape de final, domnul președinte, sunt niște chestiuni pe care eu nu le înțeleg, poate dumneavoastră le înțelegeți mai bine. Domnul procuror general a fost la o emisiune TV și a zis că eficiența Procuraturii Anticorupție, Veronica Drăgălin, a scăzut drastic după ce atribuțiile au fost decupate de la Centrul Național Anticorupție. El spune că procesul de vetting a afectat chiar și investigarea furtului miliardului deja. El mai spune că eficiența procuraturii a scăzut și după demararea acestui vetting. Dar nu, nu ne spunea cumva 4 ani în urmă că reforma justiției are scop, că mai repede descoperim furtul miliardului, să punem hoții la pușcărie, procuraturile să fie mai eficiente, ca noi ia să auzim că de fapt totul e un eșec. Pentru că nimeni nu vrea să traducă declarația de domnului procuror general. El recunoaște în emisie directă că totul a eșuat. Eu chiar vreau să-l văd la un anumit etap pe Litvinenko și pe fata asta simpatică care vine la tine. Ulesi Stamati, care eu am numit-o ministru, fiind șef de stat în guvernul respectiv. Deci nu cu rău, cam jos să fie. Eu vreau să-i văd la un anumit etap, nu azi. Că nu o să schimbe lucrurile în Republica Moldova, că eu știu că i-au stat în urma multor comenzi politice de arestul, de toate chestiile, au fost capii reformei justiției. Bine, unii au făcut-o pentru cumnați, pentru grebenți, alții din alte considerente. Dar cu ce s-a finalizat această reformă? Sau cum s-a finalizat? Ce-i cu reforma justiției la ziua de astăzi? Vă spun. Rezultatul reformei justiției este că în funcție sunt numiți oamenii PAS, în organele de reglementare CSM, CSP, care sunt principalele organe de reglementare și trebuie să fie apolitice. Sunt puși ungiști, care nu au nimic cu experiența în domeniul justiției sau procuraturii, dar sunt docili, sunt cei care sunt apasuri. Cel mai mare reformator a justiției, Grebencea, la Curtea Supremă de Justiție. Ce am mai auzit noi de la reforma asta justiției? Nimic n-am auzit. Vedem că Procuratura Anticorupție, doamna Drăgălin, încearcă să mai ridice vocea pe dânsa, o opresc, ba îi dau oficiu, ba nu-i dau oficiu. Ei vorbi mai tare oficiu, n-ai? Ai tăcut o leacă. Dar posibil îmi pare că am găsit noi acolo o clădire. Unde sunt toate investigațiile astea? Când dumneavoastră i-a spus de un membru a comisiei Vieting, o doamnă... Tatiana Răducan. Da, de doamna Răducan și multe alte lucruri. Greșeala cea mare în tot ce este ținut de justiție, și le-am spus-o cumva de ce din pas, a fost arestul lui Stoianoglu. Trebuie să-l ies pe Stoianoglu să lucreze. Și nu avea să revină în funcții oamenii lui Plahotniu, care au jucat-o până la urmă pe Maia Sandu și în justiție și în procurator. Și acum nu mai poate face nimic. Ei nu pot face absolut nimic. Eu cred că Maia Sandu regretă că nu l-a restabilit pe Stoianoglu după ce a fost decizia Curții Supreme Justiție. Și după data de 20 octombrie, când va pierde alegerile în fața domnului Stoianoglu, pe 20, pe 3 noiembrie, o să aduc aminte, probabil. Nu de ce e că cineva vine cu să-i pui la punct, nu știu ce, de ce e că dacă lăsa pe domnul Stoianoglu în procuratură, credeți-mă, n-avea să avem dezastru ăsta care este acum. Dar avem ce avem. Și ei și-au arătat fața lor. Și eu știu că cetățenii Republicii Moldova, care acum se confruntă cu
tot ce este în justiția în Republică. Eu mă confund. În fiecare săptămână am câte două ședințe de judecată când vine un procuror fără experiență și citește trei ceasuri. Nici nu știu ce citește, nici el nu știe. Dar el vine și citește. Ia că la ultima ședință, de la ora 9 până la 12, trei ori. Bine că eu am scris cerere și mi-a permis să mă duc să mă ocup de staff electoral și să ascult eu cum citește iar mă documente din 10 papi care le-au scris că să execute comandă. Ia ce avem noi. Ia ce avem noi. Foarte regretabil, pentru că justiția, într-adevăr, este unul de factori cheie care stau la baza rezolvării problemelor de bază și cu depopularea și cu investiții și cu tot ce doriți. Nu ce să vorbim de un agent economic sau de un om care trebuie să aștepte, de un cetățean care trebuie să aștepte până anul viitor, peste 8 luni, ședința în prima instanță din cauza reformelor a justiției, că unii se duc judecători, alții nu vor. Ăștia nu vor să-i pui pe cei care ar putea, pentru că trebuie să fie membru de partid și cu carnet dat de Maia Sandu în cabinetele prezidențiale la președinție. Și s-a transformat tot într-o frână, într-o problemă pentru dezvoltarea economic-socială a țării. Iar ce-a creat Maia Sandu? Cu regret. Eu spun cu regret. Poate intențiile au fost bune, dar s-au găsit niște băieți de treabă lângă dânsă și a spus, vezi ce facem? Stai nou. Hai să-l arestăm. Ia că noi facem schema toată. Scoatem pe pulbere din CSP, el a fost la tineri. Ilegal, cu dată din urmă. Mai punem în CSP 1-2 care să accepte la de limit arestarea de Stoia Nouă, că așa au făcut. Pentru să numim pe nostru, pentru să începem să curățăm mai departe și eu preluat justiția în Republica Moldova. Dar ei nu știu un lucru. Cei care au pus în fruntea diferitor organe de justiție, care cred că au stabilitate în funcție, mulți dintre dânși cred că ei sunt numiți pe 5-7 ani și o să fie 5-7 ani. Nu o să fie. Când schimb următoarea guvernare, oriși care au pus ei o să vină la actuala guvernare și să spună, dar noi nu suntem cu pasul. Noi pur și simplu așa, spuneți ce să facem. Și următoarea guvernare trebuie să aibă minte, să fugărească pe toți, sau întâi să utilizeze așa pe să fugărească. Și să numească oameni pe criterii profesioniste. Doar așa. Cum a fost numit, iar ne întoarcem, nu numim, familia, procuror general în anul 2019. La propunerea Maiei Sandu, repet pentru toți și cei de dreapta care sunt acum, domnul Stoianoglu a fost numit procuror general la propunerea comisiei selectate de către Maia Sandu, guvernul Maia Sandu. Penultima întrebare. Dumneavoastră s-a amintit astăzi despre ambasadorul Uniunii Europene la Chișinău. El, la această emisiune de la Iulia Fedorova, s-a arătat să mirat de ce presa din Moldova nu critică guvernarea. Mai nu a nicat cop. Domnul ambasador, excelență, dar nu dați granturi numai la TV8, jurnal și la ProTV. Stimulați presa liberă și independentă. Aceia de musă înflă acolo, nu mai știu ce să facă de atâția bani. Și investigații nu fac jurnaliști. Voi, 4 ani urmă, când dădeați bani la ziarul de gardă, la toți ăștia, scopul era să-l critici pe Dodon. Să facă investigații. Dar nu voi dați bani cu scopul să nu facă investigații de Maia Sandu. Cum să critici? Nu, asta e realitatea. Și face domnul ambasador. Dar noi când discutăm, eu îi spun direct. Nu, cum nu. Îi spun, domnul ambasador, noi să înțelegeți că sunteți cu toți împreună complicii la ceea ce se întâmplă. Mai dați-le peste mâine, fuși plăhatniuc, dar voi le dădeți peste mâine. Dar ăștia beznăcazanți, lor tot una de lampă. Pentru că n-ați le facă nimic. Pentru că este război în Ucraina și mai bun ca dânșa nu o să. Și când ați fie război în Ucraina, ei cred pe dânșa să-i ție, e ca așa, indiferent la fără de lege să meargă. Iacă ce se întâmplă, real, în Republica Moldova și în relațiile actuale guvernări cu Uniunea Europeană. Și asta este tragic. Ca să noi încheiem chiar așa. Știm că la vila prezidențială la zilele trecute, de la Contreț, a fost organizat festivalul pe Dunăre. Eu n-am fost. N-ați fost? Cu toate că mi-ar fi interesant să mă duc, pentru că eu știu în ce stare am lăsat acolo tot. Și eu îmi dau seama în ce stare este acum. Pentru că mi-aduc aminte, domnul Voronin, dați să spunem și un lucru bun, îți aminte în ce stare din el lui a lăsat în 2009, pentru că eu eram ministru. Și eu îți aminte în ce stare eu am intrat încolo în 2016. Cum spun moldovenii, nebă e zemlea. E că așa e democrația ăștia când vin la guvernare, fără mătăt. Domnul președinte, mulțumesc tare frumos că ați fost la emisiunea noastră. Vă dorim mult succes în tot ceea ce faceți și ne revedem neapărat aici, în studio. Domnul Conță, vă mulțumesc. Doamnelor și domnilor, atât a fost să fie la ediția de azi a emisiunii Puterea a patra. Să trăiți frumos și bine și să vă văd mândri.